Asta e în continuare cea mai tare chestie pe care poți să o faci pe un telefon în 2025. O dată așa și încă o dată așa. Asta este cel mai scump și mai avansat pliabil din lume. Dar nu asta vreau să vi-l arăt astăzi, pentru că despre Mate XT Ultimate Design de $3.000, m-am jucat cu $3.000, v-am mai povestit. Vreau să vă arăt un telefon care nu e disponibil ca și ăsta la noi. Vreau să vă arăt acest Vivo X Fold 5. Sunt într-o mică aventură prin Asia, sunt în momentul ăsta în Hong Kong, într-un magazin, și am găsit un telefon care nu e disponibil la noi, nu cred că va ajunge, dar este lăudat de mulți ca fiind poate unul dintre cele mai bune pliabile care s-au făcut vreodată. Acesta este Vivo X Fold 5. Este unul dintre cele mai subțiri și cele mai ușoare, are doar 217 grame telefonul ăsta, așa cum îl vezi. Este super subțire, are doar 8,8 mm și el. Practic suntem în zona de sub 9 mm la toate telefoanele pliabile de top, dar ăsta are și protecție IP5X, IPX8, IPX9. Uite că scrie aici, vezi? Am fițuică frumos. 16 GB de RAM, 512 GB de stocare. Bun, acum, seamănă destul de mult cu Honor Magic V3 și cu V5 și are câteva chestii tari. Are câteva chestii pe care alte telefoane nu le au. Spre exemplu, telefonul ăsta are baterie de 6000 de mAh și niște camere și un ecran tunate de Zeiss. Ecranul are culorile, cică, cu tuning de la Zeiss. Și ce înseamnă chestia asta? Să arăt un pic pe partea de cameră. Uite, o să arăt către magazinul de acolo. Ultra-wide-ul care e mai bun decât la Oppo Find N5. Camera principală de 50 de megapixeli. Uite, cu recunoaștere de oameni și de obiecte. Zoom digital 2X, apoi zoom optic 3X, stabilizat, foarte bun, și apoi zoom 10X. Chestia asta este foarte tare. Și am observat o chestie, ca dacă ești, pe exemplu, din... Pot să schimb rezoluția? Da. Dacă mă duc la 4K la 60 fps, doar pe front. Ok, nu pot. Deci pe camera principală asta este prima limitare. Am 1080 la 30 fps, dar am recunoaștere facială. Însă, dacă mă duc pe camera Rear HD Selfie, cum îi spun ei, pot să fac chestia asta. Și pentru video, în momentul ăsta, folosind camera de aici, am recunoașterea asta și tracking pe 4K în 60 fps. Asta este unul dintre principalele avantaje acestui telefon. Are niște camere foarte bune de la Zeiss și îl poți folosi așa. Îl ții cu mâna așa și te filmezi cu o cameră foarte bună și cu 0.6 și cu 1 și cu 2. Pe partea de fotografie stă și mai bine v-am arătat și camerele astea făcute împreună cu cei de la Zeiss fac diferența. Problema asta este încă o dată că telefonul ăsta nu este disponibil decât în câteva piețe din Asia. Ia uite, în clipul lor de prezentare îi demonstrează că este rezistent inclusiv la șocuri, poate fi înghețat, poate fi lovit, iar balamaua asta, care avea niște ranforțări cu fibră de carbon. O să speculez, pentru că n-am informații oficiale. Ei sunt în același grup cu OnePlus, Vivo, adică și cu Oppo. Și telefonul ăsta seamănă, dar nu este identic cu acest Find N5, care era considerat, până să apară Magic V3 și V5 de la Honor, ca fiind cel mai bun pliabil de pe piață, pentru că nu i s-ar vedea deloc de aici the crease, cum să zicem asta, plierea, zona unde se face plierea. În continuare, un ecran foarte frumos, un telefon foarte reușit, da? Aici, spre exemplu, nu mai e tunat cu Zeiss, e tunat cu Hasselblad, camera wide este un pic mai slabă. Asta este un picuț mai gros. Asta are aproape 1 mm în plus. Este la 8,93, hai să zicem, jumătate de milimetru. Are și bateria un pic mai mică. Așadar, sunt două generații diferite. Practic, ce aduce de acum Oppo și cu OnePlus în Europa și în restul lumii arată așa. Asta este ceea ce avem pe piața internațională și, dincolo, varianta pentru Asia. Și văd un fenomen foarte interesant în care producătorii asiatici, mai ales cei din China, vin cu telefoane mai avansate prima dată pe piața de la ei. Nu este singurul telefon foarte bun care nu este disponibil în afara Chinei. Spre exemplu, tot de la Vivo există un X200 Ultra, care este considerat top pe cameră și nici măcar aici în Hong Kong nu l-am văzut. Uite, mă uitam acolo pe raft, nu. Este doar pliabilul X Fold 5,
nici măcar aici nu îl au. Acest X Fold 5 așadar, la 217 grame și puțin peste 8 mm, este unul dintre cele mai bune pliabile, care mie mi se pare că este acolo cu Honorul Magic V3. Sunt mult mai interesat însă în momentul ăsta de Magic V5, care o să fie disponibil și la noi, pentru că văd cam aceeași tehnologie. Și din nou, acum speculez, n-am nicio informație din industrie care să-mi confirme sau să-mi infirme și nu cred că o să o facă. Dar seamănă extrem de mult tehnologia asta de aici, seamănă foarte mult felul în care pliază și cum fac canturile mai mulți producători. Am văzut aceeași strategie și la Honor, și la Huawei, și la cei de la Vivo, și la cei de la OnePlus, evident, și de la Oppo. Sunt mai mulți producători în zona asta de aici care au venit cu acești 4, ceva milimetri, cu perforările astea pentru sunet, microfoane, cu alte microfoane în partea de sus. Ce are diferit acest Vivo X Fold 5, iarăși care mai îmi place, este butonul ăsta care trece pe vibrație. L-au făcut să pară ca la Apple. Este un buton de acțiune rapidă. Pe partea asta de aici am senzor de amprentă și buton de volum și mai are o chestie interesantă. Mai are două chestii interesante. Ci că se conectează cu produse din ecosistemul de la Apple, cum este Apple Watch și căștile nativ cumva. Nu știu cum, că nu am aici să testez, dar faptul că reușesc să facă chestia asta cu Apple Watch, ar fi primul Android de care aud așa ceva. Mie au ajuns să-mi placă pliabilele astea, mă vedeți probabil că în ultima vreme vorbesc ceva mai des despre telefoane pliabile, pentru că mie mi se pare că ești mult mai productiv așa. În vacanță, spre exemplu, de obicei obișnuiam să iau un laptop după mine, de data asta nu mi-a mai trebuit pentru că am un Magic V3 care lucrez toată ziua și la 8 inch în diagonală eu cred că deja e un device foarte bun. Cam astea sunt niște impresii rapide despre un telefon care încă o dată nu este disponibil la noi și apropo să vă zic un pic și prețul, că o să fiți surprinși. Telefonul acesta se vinde aici în zonă 12.000 de $1.500. Este mai ieftin decât Find N5, este mai ieftin decât Samsung Galaxy Z Fold 7, dar nu reușește în momentul ăsta să-l bată pe noul Honor Magic V5, pentru care am făcut un clip separat. Eu sper să ajungă atât de ieftin și la noi, dar am văzut o promoție de lansare pentru Honor Magic V5 aici la vreo 1.300 ceva de euro, cu căști de la Sony oferite cadou la lansare, ceea ce mi se pare incredibil. Sper să vedem genul ăsta de oferte și în țara noastră. La noi trebuie să mai adaugi TVA, aici în Hong Kong, unde am filmat eu, nu există TVA, de-aia au zis niște prețuri ceva mai mici. Așadar, dacă vrei să ajungi în Hong Kong, eu am filmat într-un magazin care se numește Broadway, dar mai există Fortress, unde poți să găsești gadgeturi și tehnologie la prețuri foarte competitive din ce am văzut eu, mai ales încă o dată că nu au sales tax și TVA. Am mai vorbit despre asta într-un alt clip. Cam așa arată un mini tech vlog, dacă vrei, de aici, dintr-un magazin de gadgeturi. Nu este singurul pe care l-am făcut, am mai făcut și altele. Mă bucur foarte mult că pot să văd în același loc telefoane de la toți producătorii. Am văzut inclusiv telefoane care nu vin la noi și mă bucur să văd că tehnologia avansează și îmi pare rău că sunt unele chestii foarte tari pe care noi nu le vom vedea prea curând. Dar măcar să vedem ce ratăm, nu? Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja. Și până data viitoare, să vă fie numai bine!